Bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să distribuiți videoclipul nostru și să activați notificările pentru a fi primii care află despre videoclipuri noi. Serialul Emanet este la al 3-lea an pe ecrane. Cu toate acestea, Emanet vorbește despre moartea personajului lui Seher și despre părăsirea filmului, mai degrabă decât despre dragostea și acțiunea din conținutul său din acest sezon. Am urmărit cu plăcere tot felul de evenimente trăite de Dul Yaman Seher timp de 2 sezoane. Am criticat îmbrăcămintea lui Seher când era cazul și comportamentul lui Seher când era cazul. Cu toate acestea, am prețuit întotdeauna dragostea lui Yaman Seher. Desigur, niciun personaj nu va juca într-un singur film până la urmă. Cu toate acestea, ne-am obișnuit atât de mult cu Dul Yaman Seher încât ne-am gândit că aceste personaje se îndrăgostesc unul de celălalt în viața reală. Mai ales pentru serial, faptul că Slater Kolu și Halil Brahim Ceyhan nu au putut fi împreună toată ziua a însemnat că au fost mereu împreună în momentele bune sau rele. Au râs, am spus iubiți, s-au îmbrățișat, am zis iubiți, s-au uitat, am zis iubiți, au băut cafea, am spus iubiți. Eram atât de obișnuiți cu asta încât, deși eram supărați pe privirile de lungă durată, multe situații inutile pe care nu le puteam număra, precum faptul că o conversație reciprocă dura 3-4 episoade și situațiile de a fi împăcat în serialul nu ne-a deranjat. Cel puțin ideea principală era clară. A existat o emanet la mijloc și atât Seher, cât și Yaman au vrut să protejeze această emanet cu prețul vieții lor. Acest proces îi trăgea în aceste situații. Uneori neînțelegeri, alteori jocurile răufăcătorilor, își păstrau dragostea unul pentru celălalt chiar și în situațiile de furie dintre ei. Există cineva care a fost cu tine în fiecare zi de 2 ani, ore întregi, poate până la miezul nopții. Acest proces vă va fi suficient pentru a afla ce îi place celuilalt, ce nu îi place și ce îi place, precum și o perioadă de timp care vă va permite să o înțelegeți. Aici, cu cel mai mare avantaj de a fi primul, înțelegerea și învățarea reciprocă aduce o mare armonie între cei doi și oferă o mare plăcere publicului. Această situație s-a răsturnat când Slater Kolu a părăsit brusc compania de producție Caramel. În articolul pe care l-a împărtășit prin avocatul său, acesta și-a exprimat necazurile timp de 2 sezoane și a anunțat oficial că a părăsit serialul Emanet. Acest lucru a pus, fără îndoială, probleme producătorilor. Cu toate acestea, aveau 2 opțiuni. Fie ar convinge-o pe Sla, fie ar fi găsit urgent cineva în locul lui Sla. În acest proces, Sla nu a fost convinsă, deoarece a început deja să evalueze noi oferte. De aceea, producția Caramel Slater Kolu a trebuit să găsească pe cineva nou care să o înlocuiască. Cu toate acestea, nimeni nu are idee ce condiții a luat în considerare atunci când a găsit pe cineva nou. Indiferent cine venea, era sigur că va face tot posibilul pentru serial. Cu toate acestea, cea mai importantă problemă aici a fost modul în care va fi în armonie în timp ce își împărtășește actoria cu Halil. Evaluăm de fiecare dată drept conformitate. Cu toate acestea, nu uitați că armonia de aici nu este doar armonia dintre perechi, ci și măsura în care această situație trece la public. Când actorii care se înțeleg perfect nu pot transmite publicului acest proces, din păcate, serialele pe care le joacă trebuie să ajungă în final în scurt timp. Gândește-te, ideea principală a jocului se bazează pe acțiunile mătușii și unchiului său care vor să aibă grijă de Yusuf. Acum ai ucis-o pe mătușă și ai înlocuit-o cu cineva care nu avea nimic de a face cu asta ca dădacă. Pe deasupra, din păcate, incapacitatea acestei dădaci de a face publicul să o accepte, din păcate, a început să arate că sfârșitul era aproape pentru Emanet. Privește armonia Halil-Sla din ultimele 2 sezoane ca seria Emanet. Vezi cum determină publicul să-l accepte. S-a descurcat foarte bine în rating. Cu toate acestea, compatibilitatea lui cu Nanuka, care este acum partenerul lui Halil, nu a fost acceptată de nimeni. De fapt, ratingul se reflectă prost pe Emanet în această problemă. Nu vrem să o disprețuim pe Nanuka aici. Dar din păcate, Nanuka a fost alegerea greșită pentru seria Emanet. mai ales după armonia Seher Halil,
au trebuit să se concentreze asupra numelor care aveau să umple locul lui Seher și să aducă un suflu nou seriei. A fost o situație riscantă să bagi o persoană nouă într-un serial care există de 2 sezoane și să încerci să-l faci vedetă. Acum, seria Emanet se confruntă cu această problemă. Nouă, publicului, nu ne-a plăcut procesul trăit de duul Halil Nana, mai ales că subiectul duului Yaman Seher a repetat. În timp ce publicul a ignorat cele mai multe lucruri inutile din dragostea duului Yaman Seher, includerea unui personaj care nu a putut fi acceptat de public în aproape orice nu a trecut la public. Așa gândesc eu despre Emanet, prieteni. Cum crezi că se va îmbunătăți Emanet? Sau acum Emanet trebuie să se termine? Ne poți împărtăși opiniile tale valoroase în secțiunea de comentarii. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Aveți grijă de voi. La revedere!